Bună dimineața, sunt Tatiana Andrieș și astăzi dimineață voi face anume pentru o doamnă din București șablonul după care putem realiza petalele de nufăr. Eu am deja șablonul meu după care lucrez. Dar acum voi explica exact modul în care îl realizez. În primul și în primul rând vom avea nevoie de o bucată de carton. Bucată de carton curată, o bucată de carton pe care să o putem manevra așa cum dorim. Vom ține cont, în primul și în primul rând, de lățimea pamblicii în momentul în care dorim să realizăm un șablon. Pamblica cu care eu lucrez are o lățime de 5 cm. Deci voi avea nevoie de o bucată de carton care să aibă această lățime, a mea are 6 cm. Voi tăia un centimetru, totul bine lucrat cu atenție, cu răbdare, în primul rând. Am tăiat un centimetru de aici. Așa, acum voi da deoparte. Următorul lucru de care vom ține cont este faptul că va trebui să punem pamblica în două. Deci, în cazul nostru, și eu voi pune cartonul în două. Îl voi îndoi în felul acesta. După ce am pus bucățica de carton în două, vom ține cont de înălțimea de care avem nevoie pentru a crea acea petală. În cazul nostru avem nevoie de o înălțime de aproximativ 6 cm, 6 cm și jumătate. 6 cm voi măsura 6 cm pe cartonașul nostru, este aici, îl voi scurta, deci voi tăia exact înălțimea de care am nevoie, în felul acesta. Acum, vom ține cont de faptul că vom avea nevoie de o anumită distanță pentru a croi petala. Nu putem lăsa această margine să se vadă. Deci va trebui să lăsăm o distanță aproximativă de o jumătate de centimetru de la partea pe care am îndoit-o, de la partea din afară. Aici mijlocul trebuie să rămână întreg. Deci, voi pune aproximativ o jumătate de centimetru, voi face din nou cu pixul. Și acum vom încerca să desenăm ca și cum am desena o frunză. Dar trebuie să ținem cont că petala de nufăr are o altă formă. Așa că noi va trebui să venim cu o linie pe care să o desenăm până aproximativ la 3 sferturi din înălțimea cartonașului
și începând de aici, din vârf, voi încerca să desenez ca și cum aș desena o frunzuliță. Și voi veni în felul acesta. Acum voi decupa ceea ce am desenat. Acesta este primul pas. Următorul va fi de a crea această porțiune. Pentru a crea această porțiune, din nou, voi măsura pe șablonul meu aproximativ o jumătate de centimetru. Voi face un punct aici. O voi întoarce în sus și voi face aproximativ un centimetru și jumătate. Sper că vedeți. Voi trage o linie oblică între aceste două puncte. Și voi decupa și acest colț. Și uitați-vă că am realizat șablonul. Este aproximativ cât al meu. Acum, odată ce am realizat acest șablon, vom măsura, așa cum ați văzut în tutorial, vom măsura pamblica puita deoparte, iar pentru a crea petala vom pune panglica în două. Vom îndoi bine. Punem deasupra șablonul. Vom fi atente să-l fixăm cum trebuie. Și nu facem nimic altceva decât ținându-l fix să tăiem panglica după șablon. Iar apoi vom decupa și acest mic colțișor de aici, ținând din nou strâns. Nu trebuie să desenăm nimic pe panglicuța noastră. Totul trebuie să rămână așa. Vedeți? Aceasta este ceea ce am obținut. După care, așa cum ați văzut în tutorial, mai întâi și mai întâi voi sigila un pic țesutul. Voi pune în două. Și cu ajutorul pinsetei voi sigila și această parte. Trebuie să fiți atente să nu vă ardeți. Iar acum voi sigila partea de jos și uitați-vă că am realizat o petală de nufăr. Acesta este modul în care se poate realiza un șablon. În funcție de ceea ce dorim să lucrăm,
Bineînțeles, putem face și alte șabloane pentru frunze, de exemplu, sau pentru altfel de petale, pentru că tot avem aici o bucățică de carton care ne-a rămas pentru a face o frunză. Din nou, cu pixul, voi desena forma unei frunze. Eu sper foarte mult că se vede. Voi ține întotdeauna cont că trebuie să las o margine aici. Uitați-vă cum arată. Și bineînțeles, din nou, cu foarfecul, voi decupa. Și am obținut șablonul pentru frunză. Acum depinde și de frunză. Dacă dorim să fie un pic mai rotundă, va fi în felul acesta. Dacă dorim să fie un pic mai lunguiață, nu facem nimic altceva decât să mai decupăm de aici un pic, în felul acesta. Totul este foarte ușor, foarte simplu, nimic nu este imposibil. Și uitați-vă, șablonul pentru frunză. Din nou, așa cum vă spuneam, voi măsura lungimea de care am nevoie, lăsând un pic de câțiva milimetri distanță și sus și jos, în felul acesta. Întotdeauna să țineți cont de lățimea materialului cu care lucrați, de lățimea panglicii. De foarte multe ori spun panglică, pentru că în partea de unde vin eu, așa se spune, panglică, și uneori greșesc. Știu că corect este panglică, însă în Moldova, de unde vin eu, așa se spune, panglică, pămblicuță, mă rog. Și după cum vedeți, am așezat din nou șablonul aici pe țesut și, ținându-l strâns, voi decupa. Deci, așa cum vă spuneam, nu este nevoie să desenăm. Unicul lucru pe care trebuie să-l facem este să ne creăm șablonul în mod corect. Uitați-vă, am obținut o frunzuliță. Dacă dorim să pară ca o frunză de trandafir, vom pune în două. Vom face câteva mici tăieturi de margine. În felul acesta. Apoi voi desface din nou țesutul și cu bricheta de desubt, voi veni în felul acesta. Uitați-vă modul în care apare. Sper că a fost de folos doamnei. Sper că v-a ajutat ceea ce v-am arătat. Nu este greu, trebuie doar să fim atente la, așa cum vă spuneam, la dimensiunile panglicii, și în funcție de
lăcina ei ne croim singure șabloanele. Acesta este. Eu doresc doamnei spor la lucru. Pentru frunză ați văzut cum am procedat în tutorial. În caz că aveți alte nelămuriri, vă rog să-mi spuneți și eu voi încerca să vă ajut. Cam atât am avut să vă prezint în această dimineață. Spor la lucru, o zi bună și vă mulțumesc pentru atenție. Sunt Tatiana Andrieș și ne revedem foarte curând cu un nou tutorial.